Recenzia medicamentelor Hondrostron. Potrivit producătorului, Hondrostron este un remediu eficient cu spectrul larg, eficient pentru artrita, artroza, osteocondroza și traume ale sistemului articular și cartilaginos. Pe lângă ameliorarea durerii, deblochează procesul de regenerare a cartilajelor articulare, elimina umflaturile, inflamația și tensiunea musculară cauzată de durere. Cu utilizarea regulată, bolile articulare, precum și cele ale coloanei vertebrale, încetinesc dezvoltarea lor. Crema are capacitatea de a acționa pozitiv asupra durerilor acute, subite sau cronice ale articulațiilor și spatelui. După cum probabil știi deja, articulațiile sunt partea corpului care leagă oasele și muschii, permitându-ți să te miști liber. Cel mai frecvent, durerea articulară implică zonele umerilor, zoldurilor, coatelor și genunchilor. Simptomele pot include umflaturi, roseata sau disconfort. Cauzele apariției lor sunt adesea asociate cu artrita, artroza sau artrita reumatică, care este cea mai frecventă sursă de durere legată de vârstă. Pe site-ul producătorului, am găsit recenzii și compoziția medicamentului, care este complet naturală. Linkul către site-ul oficial se află în descrierea de sub videoclip. Like și abonează-te la canal.